Global Commercium Development și-a desfășurat astăzi conferința de încheiere a proiectului FPC Eficient, format, performant, calificat, la sediul Camerei de Comerț și Industrie Dolj. Obiectivul acestui proiect a fost de formare profesională a angajaților din județul Dolj. În cadrul acestui proiect, 800 de persoane au fost informate, iar 84 au participat la programele de formare profesională continuă. Din 84 de cursanți, 83 au obținut un certificat recunoscut național și internațional. Cu ce gând la Craiova? Am venit să organizăm conferința finală în cadrul proiectului FPC Eficient, Format, Performant, Calificat, un proiect cofinanțat prin Fondul Social European, Program Operațional Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013, un proiect care și-a propus calificarea, recalificarea angajaților din regiunea Oltenia, județul Dolj. Nicușor Dumitru, managerul proiectului, a spus că un rezultat important al proiectului este să informeze angajații și angajatorii din Dolj despre avantajele acestor programe de formare continuă. Acesta a mai adăugat că participanții pot lucra în domeniul pielăriei și textilelor ca lucrător în tricotaje confecții, cusător piese din înlocuitori și lucrător în confecții piele. Am avut cursuri de formare în domeniul pielăriei și textilelor. Un alt rezultat foarte important al acestui proiect este conștientizarea și informarea angajaților și angajatorilor din Dolj despre beneficiile acestor programe de formare continuă. Ecaterina Radu, unul dintre cursanți, a menționat că a făcut aceste cursuri ca o variantă de rezervă pentru a-și găsi un loc de muncă. Ea crede că a avut ce să învețe pentru că au fost cursurile ușoare. 3 luni de zile și 360 de ore. Nu, a fost chiar plăcut. În filatură, țesătorie. Și dacă nu se mai poate lucra în domeniul care lucrez eu, aș fi încântată să lucrez în asemenea domeniu. Cursurile i-au fost de ajutor și lui Nicolae Urucu. Acesta crede că îl ajută să aibă mai multă experiență în domeniu și cel mai mult i-a plăcut călcatul final al produsului. Cum a decurs o zi de practică pentru tine? O zi de practică e normală pentru să învățăm toate operațiile la mașina de cusut, să facem tighele, tange tighele, să mai mult la călcat, mai multe operații. Care ți-a plăcut cel mai mult? Noi sunt la călcat, la final, unde se calcă produsul final. Cursurile de calificare sunt de nivel 1, iar valoarea proiectului a fost de 400.000 de euro.